Salut, deci azi vreau să vă fac un tutorial cum mă machez. Problema e că nu prea mă machez. Ok, anyways, deci o să folosesc numai glossul pentru că nu numai astea, pentru că nu prea mă machez, cum v-am zis. Ce-i jocul ăsta? Și am glosul ăsta. De ești? Bine, nu doar glosul, am și rugiul. Ăsta. Ăsta. Iată pe mine. Așa. Și de acolo jos, care arată... Ăsta care le-am făcut eu. Am făcut așa. Ăsta care seamănă cu ăsta. Gen, practic, e ceva de genul la fel. O să fac și eu la animal domestic așa. Ăsta e un ruj. E foame la animalul tău domestic? Stai să vă arăt și ăsta. Și ăsta e tot. Ăsta e Deci mi-ai gloss. dat în vin. Nu gloss, e de la de buze. Ai dat în vin? Strugurele alea. Ăsta e un ruj. Cam așa. Gata, uite, vino cu mine. Nu prea să vedem un fel de Am venit ruj. la casa ta. Bună. Zici, Hai să ne jucăm joc. Dacă ne jucăm jocurile astea ne dă nici și bani. Hai să ne jucăm ăsta. și ultimul Block Blade. e ăsta, tot strugurul. Tot strugurul e roz, gen să vedem un pic așa alb. Și poate o să mai pun eu Păi de ochelarii uite, dacă ăștia. ne jucăm jocuri de astea Nu-mi place ne să-i dă țin bani așa, pe uite câte jocul ori să ăsta. văd. Aș să-i țin așa. Așa îmi place mie să-i țin. Unde? Arată-mi. Sau așa. Ia stai că mă uit. Cum? Așa pe cap e cel mai bine. Păi dă casa Și ta. cred că o să trebuiască să veniți la partea a treia. Și cred că o să mai pun și colierul ăsta și niște cercei. Ok, deci începem cu buzele. Ok, deci o să vă arăt în partea a doua. Nu, în partea a doua să vă arăt cum îl fac. Papa, uitați-vă pe canalul meu de YouTube că fac partea a doua chiar acum. În 3-4 minute e gata.